De ce avem mai multe tipuri de bani? Adică mai multe tipuri, mă refer la mai multe monede, mai multe valute. De ce nu există o singură monedă care să fie aceeași peste tot în lume? Să se raporteze toată lumea tot la ea? Pentru că, evident, avem diverse popoare, diverse culturi, diverse sisteme, nu e o chestie uniformă. Se încearcă ușor, ușor, cum este cazul euro, unde integrăm mai multe țări și folosim unitar aceeași chestie, dar vedem că și monedele lăsate individual au niște evoluții și au niște provocări și monedele centralizate au niște, cum este zona euro, pentru că în cadrul zonei euro țările nu merg în același ritm. Sunt unele țări mai, cum este cazul Germaniei. Germania și țările mai din nord sunt niște economii, populații, culturi de fapt, sunt mult mai econome, sunt mult mai muncitoare, sunt mult mai organizate, în timp ce țările din zona de sud, latină, Grecia, chiar și România, aș zice eu, Italia, Spania, se constată permanent că este o zonă într-o altă viteză, se mișcă altfel, are alte valori, alte culturi, mult mai îndatorată. Nemții nu sunt așa de deschiși la datorii, cum sunt țările din nord, cum sunt țările din sud și e destul de greu de omogenizat toată povestea asta. Lucrul care se observă cel mai clar atunci când avem crize. Când avem crize, vedem că unii dintre jucători întâmpină probleme mari și au nevoie de sprijin, că este de la Frankfurt, vine sprijinul, că vine de la Fed, că vine de la FMI sau că vine de la Banca Mondială. Anumite țări au niște comportamente, anumite populații au niște comportamente care îi duc în mai multe probleme. Aici intră și politicienii care... Mi-ai lansat